Vine o melodie bună pentru mănică, pentru fratele lui Ginerică, pentru copiii lui, băiatul și fata lui, da? Do major. Ia-uzi! Am văzut oameni bogați, mulți secretri și împărați, și ia somnul supărații. Se frământă zi și noapte, 50 euro mulțumim din suflet din partea lui mănică pentru copilașii lui, pentru băiatul și pentru prințesa lui. Să trăiască, să fie sănătoși. Eu nu mă laud că-s bogat, mă laud că am băiat. Bogăție în viața mea este familia mea. Sunt mândru ca orice tată și mă laud că am fată. Bogăția omului este familia lui. Să-ți trăiască copiii, mănică, să te bucuri de ei. Pentru Giovanni Tone, forța și puterea lui mănică. Ia de cine? Și din partea de la domnul Victor, pentru Giovanni și pentru Năsicu, pentru băiatul lui și pentru copiii lui Stelică, băieții lui Stelică. Să rămână din suflet, Victore. Ia ce să ne... Și pentru Carla, Carla, Carla. Ia-ți! Ascultă, bogătule, nu oprești palatele și nu-ți aduc liniște, mă. De vrei să vezi bogății, uită-te la-i mei copii, ei sunt mai scumpi ca banii, mă. Ascultă, omule, bine, să fii fericit pe lume, ia-l aminte de la mine. Banii vin azi, mâine pleacă și te pomenești odată, singur la palat în poartă. Eu nu mă laud că-s bogat, mă laud că am băiat. Bogăție în viața mea este familia mea. Sunt mândru ca orice tată și mă laud că am fată. Bogăția omului este familia lui. Și pentru copiii lui mănică și pentru Giovanni și Elena Alais, să trăiască, să te bucuri de ei. Ia-ți! Eu nu mă laud că-s bogat. Do major, mai puțin din volum la mine. Și pentru toți invitații, pentru toți cei care au copii, să trăiască, să fie sănătoși, să le trăiască, să se bucure de ei. Pentru toată lumea prezentă, pentru Năsicu, pentru băiatul lui Năsicu și de la domnul Victor, pentru toată lumea prezentă, pentru toți invitații. Să trăiască, mulțumesc din suflet. Am văzut oameni bogați, mulți secretri și împărați, și ia somnul supărații. Se frământă zi și noapte, că n-au decât 3 palate, unde ori pleca cu toate.